cu spatele. Nu cu spatele. Oh my god! Opsi! Ua, fix în aia, du-te! Gata, oprește. Stai, mai filmăm! Maci, tu nu dai, e? Nu dai, că-ți rup degetele. Mai, mă! Trebuia să o tăiem pe asta. Din nou, gata. Stai, mă! Băi, Eugene, vreau puțin de Hai, mă, dă-i! Iarăși marci după ea! Mă duc eu. Mamă, câte vizionare o să aibă asta! A venit peste capul tău! Ce mișto! Wow. Bă, mă găsesc și pe Bă, du-te mai după ea, uite acolo! Hai, mă! Și mie? Eu mă trebuie să mă leg. Ia și tu una. I-am dat banii înapoi. Ei! Ei! Du-te și ia una. Ultima oară. Nu mi-o dă. Ultima oară, da. Asta a fost bubuită. Gata, hai oprește. Gata? Ba, n-am puțin. Băi, da-ți nu cu spatele. Nu cu spatele. Oh my god. Opsi. Ua, fix în aia, du-te. Gata, oprește. Stai, mai filmăm. Maci, tu nu dai, e? Nu dai, că-ți rup degetele. Mai, mă. Trebuia să o tăiem pe asta. Din nou, gata. Stai, mă. Băi, Eugene, vreau puțin de Hai, mă, dă-i. Iarăși marci după ea. Mă duc eu. Mamă, câte vizionare o să aibă asta! A venit peste capul tău. Ce mișto! Wow. Bă, mă găsesc și pe Bă, du-te mai după ea, uite acolo. Hai, mă! Și mie? Eu mă trebuie să mă leg. Ia și tu una. I-am dat banii înapoi. Ei! Ei! Du-te și ia una. Ultima oară. Nu mi-o dă. Ultima oară, da. Asta a fost bubuită. Gata, hai oprește. Gata? Ba, n-am puțin. Băi, da-ți